ați auzit prin tot YouTube-ul și s-a răspândit peste tot că canalul, nu pot să zic, persoana din spatele canalului Povești de 2 lei, din păcate nu mai e printre noi. Eu prima dată, vă zic sincer, îmi pare foarte rău dacă zic vreo tâmpenie sau ceva de genul. Eu credeam că prima dată e o schemă de marketing, că folosește lumea fake news ca să atragă popularitate, video, abonați și views-uri. Eu fiind de pe YouTube timp de 6 ani, am avut 2 canale de YouTube pe care le-am pierdut. Și m-am dus după aia pe canalul lui Remi, la care sunt și el abonat și la Povești de 2 lei sunt abonat la fel, în care a postat 2 videoclipuri în care prima ne arată că el, din păcate, nu mai este printre noi, de Dumnezeu să le ierte și condoleanțe familiei. Și în al doilea videoclip ne-a zis că motivul să ne fac niște clarificări de ce. Știu, am văzut videoclipul și chestiile aia că cu accidentul de motocicletă din București, habar n-am, n-ai nicio treabă, din punctul meu de vedere. M-am uitat la videoclip și el a zis că el făcuse infart vineri după amiază înainte să posteze videoclipul, în care este numai pentru membrii și, din câte am auzit de la el, videoclipurile vor fi lăsate așa, monetizate. Și ce vă rog eu, din suflet, ceea ce fac și eu acum în timp ce filmez acest videoclip și era să editez videoclipul care zic că mă apuc de YouTube, să vă duceți pe canalul lui, videoclipurile lui sunt monetizate și lăsați-le pe fundal, lăsați la televizor, pe telefon, pe laptop, pe calculator, pe ce vreți voi, să vă uitați la videoclipele lui, deoarece încă sunt monetizate și în cazul ăsta noi îi ajutăm familia. Și să fiu sincer, deci n-am cuvinte. Chiar n-am cuvinte când am auzit așa veste tragică la un YouTuber la care mă uit din 2022. De când eram în clasa 9, m-am uitat mereu la el. Și cu toate acestea, revin cu episodul în care mă reapuc de YouTube după ce termin și se termină toată asta. Dumnezeu să le ierte pe Povești de 2 lei și condoleanțe familiei lui. Și cu toate acestea, ajutați și voi o persoană.